Maica, ea este Sara. În acest clip vom deschide 9 pliculețe de la Carrefour, pentru că, da, m-am dus și am dus la Carrefour și în aceea zi, când am făcut cu 12 pliculețe de la Lidl. La Carrefour, sau de la Carrefour, în aceea zi am primit și pliculețe de la Carrefour. O să vă arăt că prima mea a găsit o sora mea, că a primit și ea una mică și a picat, uitați ce a picat. Deci uitați-vă și voi ce a picat. Numărul 37, care nu l-avem. Și nu l-avem. Și nu l-avem. Sincer, o să le punem așa la dubluri, să le punem așa în partea asta dublurile. Partea asta dublurile. Dublură. Sau parcă e dublură. Nu cred că e dublură. Să mai ne uităm noi. Asta e sigur e dublură. Dar trebuie să mai fie. Uite că mai sunt pe pat. Uite și toate pe pat. Deci să am să căută pe pat până eu... Da, să căută pe pat până eu să fac aceste chestii. Deci că mai e una. Gata. Mai e una. Una e. Nu e aici. S-o adus și aici. E mai... Așa, tu le-ai găsit. Ok, ce vedem aici? Vedem aici 4 dubluri, că mi-am dat unul lui copilul meu, un coleg al meu. Nu 4, 3. 4 dubluri, da. Mai am eu o triplură. Deci, haideți să dăm drumul. Să arată 4, eu 4. Numai așa că de putem. Haide. Hai, e la același timp. Așa simt, da. E nou! E nou! Eu am numărul 17 și ea numărul 6. Eu poate voi ce am avut aici. Nu-i dublură, nu-i dublură. Dacă era dublură? Dacă era dublură, făceam pe bine. Deci, iată și voi cum arată așa de frumos. Și noi am făcut. Și le punem la noi. Și hai să dăm drumul la noi. Și noi am făcut cum se cheamă. Da, l-avem pe ăsta, dublură. L-avem, este dublură. Hai. Ce mai explică? Nu e dublură. E dublură. Nu e dublură, da. Este prietenul lui dublură pe care îl pica mie. Da, sunt prietenii mei doi. Cum îi cheamă exact? Îl cheamă Ciciana. Țica Ciciana. Hai că Ciciana dacă e. Haideți să vedem. E cred că nou? E... Și al meu. Este... Hai, a picat Ciciana, acum e Sara. Deci l-avem pe acesta, nu cred că m-am Nu pe el îl cheamă Ciciana, pe ăsta îl cheamă Ciciana. Nu avem. Și ultimele pliculețe. Are mie că prima și face eu. Nu mă uit. Iată, în partea asta. Eu mă uit, că am găsit ușa, da. Ha? No? Numărul 21! Ei, bravo! Numărul 36! Măi, de câte dubluri? Din 9 ne-a picat 3 dubluri. Oh my god. Deci, l-avem aici numărul 36 și numărul 21. Arată așa. Stai puțin să le arăt la cameră. O, să le arăt așa. Iată cum arată. Sunt aceeași chestie, doar că sunt în poziții diferite. Ok. Și mă rog, spune ce pliculețe. Credeți-mă că nu sunt mincinos. Deci, am luat până acum câte pliculețe am luat cu noi? 6 pliculețe am luat noi. Una la pe acesta, una la pe acesta, una la pe acesta, l-am luat pe... Nu e dublură. Poate e dublură, da. L-am pe acesta, pe care m-am luat? Pe acesta, pe ăsta nu l-am luat, pe ăsta. Ba, pe ăsta l-am luat. Și... Da, ce-am luat... 6. Și am luat noi. Da, mă bucur foarte mult că arată 6 noi, deci mă bucur foarte mult că am dat 6 noi. Deci câte avem în total? Mă luat 6 noi. Mai trebuie... Vai de capul meu, deci mai... Nu știu că mai trebuie 22 de pliculețe. Cât 22? Să mai colecționăm. Sara, noi cred că am să le colecționăm pe ăștia. Da, le colecționăm, sigur o să le colecționăm, o să le colecționăm 100%, la 1000%, o să le colecționăm. Pentru că
Sunt foarte sigură că o să le colecționăm. Deci, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like Și să vă... da, să vă arăt și cele pe care le-am primit. Astea sunt toate toate ăștia noi pe care le avem și astea sunt dublurile noastre toate. Toate dublurile noastre. Astea sunt cele mai noi. Astea sunt dublurile. O să luăm și catalogul pe, dacă facem 100 de abonați. Și dacă facem 100 de abonați, o să luăm catalogul. Dar dacă facem 100 Și noi astăzi facem pizza. Da, facem pizza, că am postat pe YouTube, că am făcut pizza. Cu aia, nu dacă e foarte periculos și asta și nu vreau să o pătesc. Deci mă bucur foarte mult că ne-a picat. Ce să noi? Nu, pică așa. Ferească Dumnezeule. Bine. Vă pup, eu am fost Rebecca, a fost Sara, să vă abonați pe canalul de YouTube, că dacă ne facem la ea 10 abonați anul acesta, ce ne facem? Ce facem? Nu știu. Sărbătorim 10 abonați. Da. Sărbătorim 10 eu tot zic că am crezut că aici. Da, sărbătorim 10 abonați și ne vedem în următorul episod. Pa! La deschisă, aveți basa deschisă. Pa!